Atâta vreme cât mă simt bine, totul este așa cum trebuie. Chiar dacă rațiunea este dată la o parte, chiar dacă cuvântul lui Dumnezeu este dat la o parte, important să te simți bine. Sunt oameni care aleg să meargă în anumite biserici doar pentru că se simt bine, chiar dacă acolo ei nu ascultă cuvântul lui Dumnezeu. Ei vor să se simtă într-un anumit fel. Și ei spun, eu merg în locul acela pentru că eu simt acolo că este prezent Dumnezeu. Eu mă simt bine în locul acela. Eu mă simt fericit în locul acela. Eu mă simt bucuros în locul acela. Dar cuvântul lui Dumnezeu acolo nu este rostit. Cuvântul Dumnezeu nu este predicat. Cuvântul Dumnezeu nu este învățat. Dar oamenii merg în locul acela pentru că caută o religie a simțămintelor. O religie a emoțiilor. Eu mă simt bine. Eu mă simt bine. Sfânta Scriptură ne spune că cuvântul lui Dumnezeu trebuie să fie pus mai presus de orice. Ia uitați ce spune Biblia în Cartea Evrei la capitolul 4. Evrei la capitolul 4. Și vrem să citim împreună de la versetul 12. De foarte multe ori veți auzi oameni vorbind și în mod special creștini, oameni care spun așa. Dar eu cred așa. Sau părerea mea despre lucrul acesta este aceasta. Eu simt așa cu privire la acest subiect. Și pentru că eu simt așa, eu văd așa, eu cred așa, părerea mea este aceasta, atunci Dumnezeu știe ce este la mine în inimă și de aceea totul este în regulă. Pentru că Dumnezeu cunoaște inima mea. Și realitatea este într-adevăr că Dumnezeu cunoaște inima noastră. Ia uitați ce spune Biblia despre inima noastră în Cartea Evrei la capitolul 4, versetul 12. Căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător. Mai tăietor decât orice sabie cu două tăișuri, pătrunde până acolo că desparte sufletul și duhul, încheieturile și măduva, atenție acum, judecă simțurile și ce? Și gândurile inimii. Deci, cu alte cuvinte, dacă noi dorim să aflăm cu adevărat dacă ceea ce noi simțim poartă amprenta sau binecuvântarea lui Dumnezeu, Dumnezeu spune, voi aveți nevoie de un cântar, voi aveți nevoie de un instrument care să vă arate dacă aceste gânduri pe care voi le aveți sunt după voia mea sau nu. Voi aveți nevoie de cuvântul lui Dumnezeu care să judece, am putea spune, care să sorteze aceste simțăminte dacă sunt de la Dumnezeu sau este de fapt firea pământească care ne îndreaptă departe de Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu mai tăietor decât orice sabie cu două tăișuri. Pătrunde până acolo încât judecă gândurile și simțurile inimii. Și spuneam noi, scuza aceasta pe care o folosesc oamenii, dar Dumnezeu știe ce este la mine în inimă. Că eu mă simt bine făcând lucrul acesta. Biblia ne spune în Cartea Ieremia, capitolul 17 despre inima noastră, cunoașteți versetul acesta, de la versetul 9, Dumnezeu spune acolo despre inima omului că este nespus de rea și deznădăjduit de rea și de înșelătoare. Cine poate să o cunoască? Deci noi nu putem să ne încredem în inima noastră. Și când cineva vă spune scuzându-și o anumită trăsătură de caracter, dar Dumnezeu știe ce este în inima mea. Dumnezeu vede ce este în inima mea. Dumnezeu știe că eu fac bine. Dumnezeu se uită în inima mea. Reamintiți-i omului aceluia că într-adevăr Dumnezeu știe ce este la noi în inimă. Și ce este la noi în inimă? E bun sau rău ce este la noi în inimă? Dacă ne luăm după îndemnurile inimii, după simțurile noastre, după ceea ce noi credem că este bine. Biblia spune, multe căi pot părea bune omului. De ție ți se par că sunt bune. Tu simți că sunt bune. Dar la urmă se văd că duc la moarte. Și realitatea este aceasta. Oamenii trăiesc astăzi pentru a se simți într-un anumit fel. Dar atât Biblia, cât și Spiritul Profetic, Mărturii volumul 1, pagina 187, pentru cei care ne luăm notițe, Mărturii volumul 1, pagina 187 și Experiențe și viziuni, pagina 72. Experiențe și viziuni, pagina 72. Sora White spune așa, profetul. Spune, niciodată să nu amestecați credința cu simțămintea.
Ea spune, sunt două lucruri total distincte. Deci una este credința și alta este, sunt simțămintele, emoțiile, ceea ce noi simțim. Și ea spune, niciodată nu ar trebui să le confundăm, niciodată nu ar trebui să le amestecăm. Ea continuă și spune mai departe, credința este a noastră ca noi să exercităm credința în Dumnezeu și în Cuvântul lui Dumnezeu. Iar ceea ce noi vom simți ca urmare ascultării de Cuvântul lui Dumnezeu prin credință, vor fi emoții, vor fi sentimente, dar care să poarte binecuvântarea lui Dumnezeu. Însă lumea astăzi, spuneam, nu mai face diferența între credință și simțăminte, emoții. Chiar și în biserici nu se mai face distinția dintre aceste lucruri. Și spuneam noi că trăim într-un timp în istoria acestui pământ când oamenii aleargă foarte mult să se simtă bine. Mai presus de rațiune, mai presus de Cuvântul Dumnezeu. Mănâncă aceasta, că dacă o să mănânci aceasta, o să te simți bine. Dacă te simți obosit, chiar dacă n-ai dormit zile întregi, uite, bea cafeaua aceasta, sau consumă Red Bull, sau ia sticla aceasta cu burn, sau eu știu cum să o hell, iadul, da? Consumă aceste lucruri și ai să te simți într-un anumit fel. Ca să nu te mai simți așa amărât, posomorât, lipsit de energie și așa mai. Important este ca să te simți. Bea acest lucru, mănâncă aceasta, fă acest lucru, pentru ca să te simți într-un anumit fel. Dar Cuvântul lui Dumnezeu nu ne îndeamnă la aceasta. Citim în Sfânta Scriptură, în Cartea Galateni. Știți că noi trebuie să fim foarte atenți când studiem acest subiect. Vreau să vă pun o întrebare. Există posibilitatea ca să ajungi într-un moment în viața ta spirituală să simți nevoia aceasta de a te ruga? Să simți nevoia aceasta? Vi s-a întâmplat vreodată să simțiți nevoia aceasta de a te așeza în camera așa sau când ești singur, pur și simplu să te așezi, să-ți iei cartea de cântări și să cânți. Din senin așa. Simți nevoia aceasta de a cânta. Vi s-a întâmplat lucrul acesta? De a cânta. De a te ruga. Și atunci când simți lucrul acesta, te duci și faci. Întrebarea este, dar ce faci când nu simți că trebuie să te rugi? Ați avut experiența asta? Deci pur și simplu nu-ți vine să te rogi. Nu simți că tu trebuie să te rogi. Ce faci în momentul acela când nu simți că trebuie să te rogi? Deci, dacă noi ar trebui să menținem relația noastră cu Dumnezeu numai atunci când noi simțim să facem un anumit lucru, avem foarte multe șanse ca noi să ne îndepărtăm mai mult și mai mult de Dumnezeu. Și așa cum spuneai tu, Andrei, în momentul în care tu nu simți să faci un anumit lucru, tu nu simți să citești Biblia, tu nu simți să te rogi, ție nu-ți vine ca să cânți, da? Nu simți această nevoie, atunci este momentul cel mai prielnic ca tu să faci aceste lucruri. E, Biblia ne spune că, într-adevăr, sunt majoritatea păcatelor din lumea aceasta. Îndemnurile firii pământești sunt legate de anumite simțăminte și emoții după care oamenii aleargă în lumea de astăzi. Haideți să ne uităm în Cartea Galateni la capitolul 5. Galateni la capitolul 5. Și vrem să citim împreună de la versetul Galateni capitolul 5. Vom citi de acolo despre bătălia aceasta care se dă între îndemnurile Duhului și îndemnurile firii pământești. Ia uitați ce spune Biblia aici. Citim împreună de la versetul 16. Zic da. Umblați scârmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Căci firea pământească poftește împotriva cui? Împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești sunt lucruri potrivnice unele altora, așa că nu puteți face tot ce voiți. Atenție acum versetul 19. Și faptele firii pământești sunt cunoscute. Și sunt acestea. Prea curvia, curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idoli, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistile, mâniile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, pismele, uciderile, bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea.
Vă spun mai dinainte, cum am mai spus, că cei ce fac astfel de lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Deci iată aici Dumnezeu ne prezintă un anumit stil de viață pe care îl au cei care dau frâul îndemnurilor firii pământești. Acum vorbește acolo despre Biblia, despre ucide. Întrebare. Cu ce emoție sau ce simțământ este legată comiterea unei crime, uciderea unei persoane? Mai înainte ca un om să facă lucrul acesta, ce simte el? Răzbunare. Răzbunare, zice. Ce mai simte? Ură. Poftim? Invidie, mânie, ură, da? Și pentru că are aceste simțăminte, pentru că se simte într-un anumit fel mai întâi față de o anumită persoană, apoi ajunge să comită aceste lucruri. Când Biblia vorbește despre curvii, despre prea curvii, oamenii care ajung să practice un astfel de stil de viață, este numai pentru că ei aleargă să se simtă într-un anumit fel. Și aleargă să... Știți, societatea de astăzi promovează foarte mult lucrul acesta. Foarte mult aceste lucruri sunt promovate. Uite, dacă ai să faci lucrul acesta, ai să te simți așa. Asta este ceea ce a făcut și Satan Evei în grădina Edenului. Știți că Dumnezeu a zis să nu mănânci. Și Eva trebuia să primească lucrul acesta prin credință. Ea trebuia să aibă încredere în cuvântul lui Dumnezeu. Însă Satan a ispitit-o pe Eva să creadă că Dumnezeu nu iubește atât de mult cum spune că o iubește. Că dacă ar iubi-o Dumnezeu așa cum spune că o iubește, nu ar opri-o de la acel lucru. Tu nici nu-ți dai seama ce vei simți dacă te vei apuca de consuma cafea. Tu nu-ți dai seama cum te vei simți dacă vei apuca și vei lua țigările acestea despre care Dumnezeu spune nu. E adevărat că Dumnezeu spune nu, dar tu nici nu știi cum ai să te simți dacă ai să faci lucrul acesta. Și știți, oamenii care s-au apucat de cafea, de fumat, de droguri și de așa mai departe, este pentru că au căzut în plasa aceasta lui Satan că te vei simți într-un anumit fel. Și e adevărat că te simți într-un anumit fel. Pentru foarte puțin timp. Și apoi ajungi într-o groapă mai mare decât era înainte de a te simți. Pentru că așa s-a întâmplat cu omul la început. Vedeți, păcatele acestea sunt strâns legate de anumite emoții, de anumite stări sufletești, simțăminte pe care omul le are. Curvia, preacurvia, uciderile și lista este plină acolo. Dar când Biblia vorbește despre îndemnurile Duhului Sfânt, ia uita ce spune Biblia aici. Despre roadele Duhului Sfânt. Roada Duhului, dimpotrivă, este dragostea, bucuria, pacea. Întrebare. Dragostea este un principiu. De dragoste ca principiu este atașată o emoție, un simțământ? Cum te simți atunci când iubești? Vedeți că aceste roade ale Duhului Sfânt și ele sunt atașate de niște emoții, de niște simțăminte. Dar ele sunt puse după credință, după ascultarea de Cuvântul Dumnezeu. Cum te simți atunci când tu ai pace? Te simți într-un anumit fel? Când ai pace? Sigur că da. Cum te simți atunci când tu experimentezi această bucurie divină a lui Dumnezeu? Simte sufletul tău ceva? Te simți într-un anumit fel? Ai un anumit simțământ, o anumită emoție? Sau dragoste? Dragostea este un principiu, nu este atât de mult un simțământ. Dar atunci când iubești, când ai acest principiu în viața ta, atunci ești îndelung răbdător, atunci ești calm, atunci ești așa, atunci ești gentil, atunci ești blând, atunci iubești. Nu? Deci sunt atașate niște emoții față de roadele Duhului Sfânt, așa cum le vedem și în firea pământească. Numai că există o diferență. Iar Dumnezeu vrea ca noi să înțelegem foarte bine diferența aceasta între credință și simțăminte, emoții. Și noi am spus, mesajul nostru se intitulează Credința înaintea simțămintelor. Ia deschideți, vă rog, Biblia în 1 Ioana, capitolul 3. 1 Ioan, capitolul 3. Câți dintre voi v-ați simțit măcar o dată în viață că Dumnezeu este prea ocupat pentru noi sau noi suntem prea răi ca să mai venim înaintea lui Dumnezeu? Vi s-a întâmplat lucrul acesta? Vreodată? Vi s-a întâmplat acest lucru? Vi s-a întâmplat să credeți că păcatele voastre, păcatele mele, sunt atât de mari. Da? Sunt atât de mari și eu sunt atât de păcătos și eu am promis de atâtea ori înaintea lui Dumnezeu încât eu nu mă mai pot apropia de Dumnezeu. Dumnezeu este prea sfânt, Dumnezeu este prea drept,
Dumnezeu nu are timp pentru astfel de oameni. Dumnezeu a ajuns la o limită cu mine și de aceea n-are niciun rost să mă mai rog. Vedeți ce spune Biblia aici? În 1 Ioan, la capitolul 3, și am vrea să citim de aici, de la versetul, este un verset foarte interesant. Fiți atenți ce spune Biblia aici. 1 Ioan, capitolul 3, și vrem să citim versetul 19 și versetul 20. Prin aceasta vă cunoaște că suntem din adevăr. Și ne vom liniști inimile înaintea Lui. Atenție! În orice ne osândește inima noastră, căci Dumnezeu este mai mare decât inima noastră și cunoaște toate lucrurile. Ce spune Biblia despre Dumnezeu? Dumnezeu este cum? Dumnezeu este mai mare decât inima noastră. Cu alte cuvinte, inima ta îți spune că tu tocmai te-ai rugat, da? Te-ai plecat pe genunchi, ți-ai mărturisit păcatele și tu aștepți să crezi, să te simți iertat. Deci tu aștepți să simți, după ce te-ai plecat pe genunchi, după ce ai vorbit cu Dumnezeu, tu aștepți să te simți iertat de Dumnezeu. Tu aștepți să te simți mai bine. Dar te ridici de pe genunchi și te simți mai rău decât înainte să te rogi. Vi s-a întâmplat vreodată? Sunt niște citate, nu le-am adus în ocazia aceasta cu mine, când sora White amintește, spune, nu de puține ori, spune, m-am plecat pe genunchi să mă rog înaintea lui Dumnezeu și înainte ca să mă rog, spune că era o furtună, erau nori grei care mă apăsau înainte de a mă ruga. Spune, după ce m-am ridicat de pe genunchi, aceiași nori au rămas peste mine. Și spune că a trebuit să înțeleg în experiența mea cu Dumnezeu, credința nu are nimic de a face cu simțămintele. Cu alte cuvinte, dacă tu ți-ai cerut iertare de la Dumnezeu și tu apelezi la făgăduințele lui Dumnezeu, că dacă îți mărturisești păcatele și le recunoști și îți pare rău de ele și le vezi înaintea lui Dumnezeu, îți vezi sufletul înaintea lui Dumnezeu și îți ceri iertare, în momentul acela nu trebuie să te simți iertat. Ați văzut ce spune Biblia? Dumnezeu este mai mare decât inima noastră. Tu nu trebuie să aștepți să auzi o voce din cer care să spună ești iertat, fii liniștit. Ci lucrul acesta trebuie să-l accepți prin ce? Prin credință. Deci tu nu trebuie să aștepți o, cum să zic, un simțământ, o emoție care să te facă pe tine să înțelegi că într-adevăr ești pe drumul cel drept. Ci tu trebuie să spui încrederea în făgăduințele din Cuvântul lui Dumnezeu. Și atunci când citești din Sfânta Scriptură că sângele lui Hristos ne curățește de orice păcat. Pentru inima ta ți se pare că este mult prea mult. Se pare că tu ești prea departe de Dumnezeu. Ți se pare că păcatul tău nu se încadrează în păcatele pe care Dumnezeu le poate ierta. Dar Biblia ne spune că Dumnezeu este mai mare decât inima noastră. Și știți, lucrul acesta este foarte important. Pentru că noi avem nevoie să înțelegem bine lucrul acesta. În viața noastră sunt foarte multe momente când noi ne simțim într-un anumit fel și dacă rămânem conectați la modul în care noi ne simțim și ajungem să adăpăm simțămintele acestea, emoțiile acestea, noi putem să ne îndepărtăm de calea lui Dumnezeu. Noi putem să ne îndepărtăm de calea lui Dumnezeu. Acum, aș vrea ca să citim împreună din Sfânta Scriptură un alt verset, în Efeseni, la capitolul 4, cu 26. Efeseni, capitolul 4, cu versetul 26. Este un verset pe care îl citim și adesea nu-l înțelegem, dar e bine ca să medităm la el. Și apoi, cu ajutorul lui Dumnezeu, ne vom uita la câteva exemple din Sfânta Scriptură, ca să vedem ce binecuvântări putem pierde, că noi ne încredem mai mult în ceea ce noi simțim, decât în Cuvântul lui Dumnezeu. Priviți ce spune Biblia în Efeseni, la capitolul 4, citim de aici versetul 26. Mâniați-vă și nu păcătuiți. Să n-apună soarele peste mânia voastră. Deci, întrebare. Avem voie să ne mâniem? Da sau nu? Uitați-vă cu atenție ce spune pasajul. Dumnezeu spune, mâniați-vă, dar nu păcătuiți. Cum adică? V-ați mâniat măcar o dată? Nu? V-ați mâniat măcar o dată și după aia v-a părut rău că v-ați mâniat?
V-a mâniat vreodată cineva? Fie că este soția, fie că este soțul, fie că este copilul, fie că este vecinul, fie că este colegul, fie că este aproapele, mama, tata și așa mai departe. Dar în urma acelei mânii, tu ai făcut ceva. Ai spus un cuvânt de care îți pare rău. Și apoi trebuie să te gândești că trebuie să te duci să ceri iertare, trebuie să faci asta, să mărturisești, să te umilești și așa mai departe. Dar aici Biblia spune mai departe, mâniați-vă, dar nu păcătuiți. Și apoi spune Biblia mai departe, să n-apună soarele peste mânia voastră. Deci cum să înțelegem acest pasaj? Deci poți să ajungi să te simți într-un anumit fel, dar Dumnezeu spune, tu poți să simți lucrul acesta, dar nu e nevoie ca tu să păcătuiești. Este așa o vorbă la noi în România, zice, las credința 5 minute la o parte. La Dumnezeu nu există așa ceva. 5 minute credința la o parte. Tatăl meu obișnuia să spună lucrul acesta, mergea la lucru și era, întâlnea diferite situații. Și spune, las credința 5 minute la o parte. Deși el nu venea în biserica adventistă, dar cunoștea multe despre Dumnezeu. Și spunea, 5 minute atât. Zic, tată, nu faci nimic. Nu faci nimic în felul acesta. Deci când Biblia spune, mâniați-vă, dar nu păcătuiți. Cum adică? E bine, Dumnezeu vrea să spună, simțământul acesta pe care tu l-ai, analizează-l de ce tu l-ai. De ce tu te simți în felul acesta? Și odată ce tu ai înțeles de ce ai ajuns să te simți așa, Dumnezeu spune, du-te și rezolvă problema așa cum eu doresc ca să fie rezolvată. Du-te și rezolvă. Să n-apună soarele peste mânia voastră. Cu alte cuvinte, tu te simți în felul acesta, dar Dumnezeu spune, du-te și rezolvă problema. Nu păcătui. Adică să nu-ți treacă prin minte să rostești un cuvânt, să ai o anumită atitudine, să faci aceasta sau aceasta. Ci tu du-te și rezolvă problema. Să n-apună soarele peste mânia voastră. Du-te și rezolvă. Nu lăsa problema nerezolvată. Nu lăsa situația să ajungă într-un anumit fel încât tu să păcătuiești, să cazi, să dai pe față acum ceea ce este la tine în inimă. Știți, problema cu noi oamenii pe care noi avem toți, în general, dar avem nevoie de pocăință și de aceea învățăm în această dimineață. Noi nu suntem acei oameni care să ne dorim să împlinim versetul acesta pe care noi încercăm. Ci de cele mai multe ori noi strângem în inima noastră, noi adunăm în inima noastră, strângem și la un moment, spunea cineva, s-a spart buboiul. Deci, pur și simplu, nu mai e loc de, cum să zic, de încăput. Și acum, nu numai că spun elementul pentru care m-ai ajutat, între ghilimele zic, să mă mâni, ci îți aduc acum o listă cu toate problemele care le-am avut cu tine când? Toată viața. Și le vărs acum peste tine toate. Hristos spune, mâniați-vă, dar nu păcătuiți. Cu alte cuvinte, Dumnezeu spune, nu lăsa simțămintele, nu lăsa emoțiile acestea să fie mai presus de rațiune. Nu le lăsa să fie mai presus de credința în Cuvântul lui Dumnezeu sau metoda lui Dumnezeu de rezolvarea unui conflict. Știți că Domnul Iisus Hristos s-a mâniat? Între ghilimele zic. Este un cuvânt care numește o indignare sfântă. Domnul Hristos a făcut lucrul acesta. Moise a făcut lucrul acesta. Țineți minte? Biblia spune că Moise a fost cel mai blând om de pe fața pământului. Atât de blând a fost că a pus mâna pe două table de piatră și le-a izbit de pământ. A dat cu ele de pământ. Dacă erai în momentul acela și te uitai, cum îl vedeai pe Moise? Dar era o indignare sfântă, o indignare față de cuvântul lui Dumnezeu. Moise era deranjat, era îndurerat față de ceea ce s-a întâmplat. A ajuns la un moment dat atât de îndurerat încât el a cerut, Doamne, ia mie viață. Cruță-i pe ei. Dumnezeu spune nu. Pe cel ce va păcătui, îl voi șterge din cartea vieții. Domnul Hristos. E bine, acum vreau ca să vă arăt, să ne uităm la câteva exemple din Sfânta Scriptură și aș vrea ca și copiii să fie atenți și să vedem împreună ce binecuvântări putem noi pierde în momentul în care noi ne ghidăm viața noastră după ceea ce noi ne simțim și nu după credința în Cuvântul lui Dumnezeu. Vedeți, viața este făcută din alegeri. Fiecare om pe pământul acesta ajunge față în față cu anumite obstacole, greutăți și probleme în viața lui.
Și ne întâlnim cu un obstacol aici pe care noi trebuie să-l trecem. Apoi mai mergem puțin și puțin în viața noastră și ajungem la un alt obstacol, la o altă alegere. Și obstacolul acesta noi trebuie să-l trecem. Însă depinde de alegerea pe care eu o fac, cum voi ajunge eu să trec prin aceste situații. Și apoi ajungem într-un alt moment în viața noastră, când avem din nou un obstacol și apoi un alt obstacol. Însă, la capăt de drum, este binecuvântare sau este blestem. Biblia ne spune foarte clar că viața este făcută în primul rând din lucrurile mici. Spune Biblia din nou și din nou, spre exemplu, în Luca, la capitolul 16 cu 10, citim. Deci, cine este credincios în lucrurile mici, va fi credincios și în lucrurile mari. Cartea Cântarea Cântărilor spune, prindeți vulpile mici care distrug via. Deci sunt lucrurile mici care fac parte din viața noastră și ascultarea, credincioșia noastră în lucrurile mici, în greutățile acestea mici ale vieții, ne conduc să manifestăm credincioșie sau necredincioșie în situațiile mai mari din viața noastră. Dar totul începe cu o alegere. Aș vrea să citim din Biblie puțin despre Elisei, omul lui Dumnezeu. Elisei, omul lui Dumnezeu. Ne vom uita la trei experiențe din Sfânta Scriptură. Și vom vedea ce au ales unii oameni să aleagă când au fost puși în fața alegerii. Să aleg după cum simt sau să aleg după credința în Cuvântul lui Dumnezeu. Ce să aleg eu în momentul acesta? Să știți că de-a lungul vieții fiecare dintre noi va trebui să facem astfel de alegeri. Și sunt oameni care iau alegeri în viața lor numai după cum ei se simt. Dar eu nu mă simt făcând lucrul acesta. Eu nu simt că ar trebui să fac aceasta. Și ei nu se gândesc la credință sau la cuvântul inspirat al lui Dumnezeu care trebuie să fie pus mai presus de ceea ce eu simt. Cunoașteți momentul în 1 Împărați, la capitolul 19, dacă vreți să deschideți. 1 Împărați la capitolul 19 și vrem să citim de aici versetul 16 și versetul 19. Ia uitați ce spune Biblia aici. Haideți să citim chiar versetul 15. Domnul i-a zis. Dumnezeu vorbește cu Ibie. Du-te, întoarce-te pe drumul tău prin pustie până la Damasc. Când vei ajunge să ungi pe Hazael ca împărat al Siriei. Să ungi și pe Iehu, fiul lui Nimșii, ca împărat al lui Israel. Și să ungi pe Elisei, atenție, fiul lui Șafat, din Abel Mehola, ca proroc în locul tău. Deci ce a spus Dumnezeu? Care era chemarea lui Dumnezeu pentru Elisei? Ce intenționa Dumnezeu să facă cu Elisei? În Împărați 19, de la versetul 16. Care era dorința lui Dumnezeu? Care era planul lui Dumnezeu, chemarea lui Dumnezeu pentru Elisei? Ce trebuia să fie Elisei? Proroc în locul lui Ilie. Proroc în locul lui Ilie. Deci Dumnezeu îi spune lui Ilie, Ilie, tu îți vei încheia lucrarea, dar în locul tău trebuie să fie altcineva. Și acest altcineva trebuie să fie Elisei. Acum, Ilie pleacă în căutarea lui Elisei și îl găsește acum pe Elisei. Dacă citim împreună versetul 19, citim aici. Ilie a plecat de acolo și a găsit pe Elisei, fiul lui Șafat, arând. Deci de unde l-a chemat Dumnezeu pe Elisei ca proroc al său? Ce a făcut Elisei până la momentul acesta? Agricultură, spune, da? Deci, era găsit arând. Ascultător de îndatoririle pe care le dădea tatăl și mama la el acasă. Un lucrător harnic, cu responsabilitate. Și dacă citiți în cartea Educație, spune sora aia despre Elisei, că Elisei ara și din când în când dădea de un bolovan. Și când dădea de bolovanul acela, ce făcea? El l-a arat. Gata. Mă opresc. Am dat de bolovan acum în situația aceasta. Trebuie să las plugul aici. Ce să fac? Ce făcea el cu bolovanul? Lua bolovanul, lua piatra aceea stângă, o dădea de pe câmp, o dădea la o parte și el continua aratul mai departe.
Iar experiența aceasta cu Aratul l-a pregătit pe Elisei să devină proroc al lui Dumnezeu. Priviți ce spune mai departe. Și Ilie a plecat și a găsit pe Elisei fiul lui Șafat. Arân. Înaintea lui erau 12 perechi de boi și el era cu a 12-a. Ilie s-a apropiat de el și și-a aruncat mantaua pe el. Elisei a părăsit boii, a legat după Ilie și a zis: lasă-mă să sărut pe tatăl meu și pe mama mea și te voi urma. Deci a făcut Ilie când a găsit pe Elisei. A aruncat mantaua pe el. A înțeles Elisei ce însemna aruncarea mantaua pe el? Ce a înțeles Elisei în momentul acela? Că trebuie să îl urmeze. Sau mai bine zis că este chemat într-o lucrare specială de cine? De Dumnezeu. Elisei înțelegea că Ilie era doar slujitorul lui Dumnezeu. Elisei înțelegea că Ilie era vocea lui Dumnezeu. Era slujitorul prin care Dumnezeu lucra. Când Elisei a primit mantaua aceea pe el, aruncată de Ilie, Elisei a înțeles: Dumnezeu mă cheamă. Dumnezeu mă cheamă în ce? Dumnezeu mă cheamă în lucrare. Dar ce a spus Dumnezeu lui Ilie? Ce avea să devină Elisei? Avea să devină un proroc. Acum uitați ce spune Biblia mai departe. Elisei a părăsit boi, a alergat după Ilie și a zis: lasă-mă să sărut pe tatăl meu și pe mama mea și te voi urma. Ilie a răspuns: du-te și apoi întoarce-te. Dar gândește-te la ce ți-am făcut. Da? Deci în momentul acela Elisei recunoaște chemarea și spune: dă-mi voie să mă duc și să sărut pe tata și pe mama, pentru că eu nu știu când mă voi mai întoarce acasă. Ilie îi spune: gândește-te la ce eu ți-am făcut. Gândește-te ce înseamnă lucrul acesta care tocmai s-a întâmplat. Deci Elisei este chemat în lucrarea lui Dumnezeu. Acum noi vorbim despre credința înaintea simțămintelui. Uitați-vă acum în cartea Doi Împărați. Doi Împărați, la capitolul 2, și vrem să citim împreună versetul 1 și 2 mai întâi. Ia uitați-vă. Când a voit Domnul să ridice pe Ilie la cer într-un vârtej de vânt, Ilie pleca din Gilgal cu Elisei. Și Ilie a zis lui Elisei: rămâi aici, te rog, căci Domnul mă trimite până la Betel. Fiți foarte atenți. Deci îl avem pe Ilie, care era acum mentorul, da? Era un fel de învățător pentru Elisei. Și Dumnezeu plănuia ca să-l ia pe Ilie. Ilie se adresează lui Elisei, acum vine situația aceasta, și spune lui Elisei: tu stai aici. Dumnezeu are un plan cu mine unde? Betel. Dumnezeu are un plan cu mine la Betel. Tu stai aici. Vreau să vă pun o întrebare. Care credeți că era simțământul care ar fi putut să apară în inima lui Elisei când el a auzit cuvintele acestea de la Ilie? Spuneți-mi și mie. Care era simțământul care se ducea în inima lui? Aduceți-vă aminte, Dumnezeu l-a chemat pe Elisei să devină ce? Proroc. Mantaua a fost aruncată peste el. Elisei a înțeles că Dumnezeu îl cheamă în lucrare. Ilie vine și spune acum: tu stai aici, Dumnezeu are de lucru pentru mine acolo, dar tu trebuie să rămâi aici. Cum credeți că se simțea Elisei în momentul acela? Poftim? Nu știa de ce a fost chemat. Ajutați-mă. Ce simțăminte credeți că clocoteau acum în inima lui Elisei? Pentru că nu era cuvântul lui Dumnezeu, era cuvântul lui Ilie. Nu era cuvântul lui Dumnezeu, zice fratele. Ilie vorbea în momentul acesta. Se întâmpla ceva. Dar cum credeți că se simțea Elisei? Imaginați-vă că noi trebuie să mergem în lucrare și spunem la cineva: știi ceva? Tu trebuie să stai acasă. Noi trebuie să mergem să facem lucrarea lui Dumnezeu acolo, dar tu trebuie să rămâi aici acasă. Cum? Ce putea să fie? Poate că Elisei se gândea în inima lui, dar poate nu vrea să mai aibă împreajmă. Poate că acolo ceva se va întâmpla și lui nu-i trebuie prezența mea. Poate că deja, cum să zic, misiunea mea s-a încheiat. Până aici Dumnezeu a avut nevoie de mine. Elie nu mă vrea împreajmă. Nu sunt suficient de bun. Lucrarea lui Dumnezeu s-a încheiat pentru mine. Tot felul de simțăminte care puteau să apară acolo în inima lui Elisei.
Dar Elisei a ales să facă ceva. Ce a zis Elisei? Ia uitați-vă ce spune Elisei. Zice Biblia, Elisei a răspuns, viu este Domnul și viu este sufletul tău, că nu te voi părăsi. Și s-au pogorât unde? Observați, Elisei în momentul acesta, el a ajuns să facă o alegere. Și alegerea pe care el a făcut-o nu a fost să se încreadă și să acționeze după cum el se simțea. Într-adevăr, dacă Elie spune că n-are nevoie de mine, Elisei și-a adus aminte prin credință de ce? De chemarea pe care i-a făcut-o cine? Dumnezeu. Dumnezeu mi-a făcut chemarea aceasta. Dumnezeu m-a chemat în lucrare. Dacă Dumnezeu m-a chemat în lucrare, eu nu pot să mă bazez pe mine după ceea ce eu simt. Ia uitați-vă mai departe în versetul, la versetul 4. Ilie a zis, Elisee, rămâi aici, te rog, căci Domnul mă trimite la Erihon. Deci acum, a doua oară, într-o a doua ocazie, Elisei aude din nou aceeași cuvinte din partea lui Ilie. Adică prima dată te gândești că, măi, totuși, a doua oară ți se spune, tu stai aici. Mașina. Înțelegeți? Acum deja este, măi, poate chiar nu are nevoie de mine. Și citim mai departe de la versetul 6. Ilie a zis, rămâi aici, te rog, căci Domnul mă trimite la Iordan. Și el a răspuns, viu este Domnul și viu este sufletul tău, că nu te voi părăsi. Imaginați-vă voi că de trei ori vă spune cineva că el n-are nevoie de tine. Dar nu-i zice de trei ori mare. Păi că, dar în versetul 3 și în versetul 5 apare că el știa ce se va întâmpla. Că Domnul îi spuseze lucrul ăsta. Deci Dumnezeu i-a spus. Dar dacă îți spune cineva ție, uite, tu stai aici. Era Ilie. Era mentor. Tu rămâi aici. Dumnezeu deja a făcut agenda. Ilie trebuia să fie luat. Elisei trebuia să fie cel care era locul lui Ilie. De trei ori îi spune, tu stai aici, eu mă duc acolo. Domnul are ceva pentru mine acolo, dar tu trebuie să stai aici. Gândiți-vă voi. Voi dacă erați în situația aceea, să vă spun, tu trebuie să stai aici. Nu odată, de două ori, de trei ori. Tu stai aici. Vi s-a întâmplat vreodată lucrul acesta? Să spună cineva că are nevoie, n-are nevoie de tine. Tu trebuie să rămâi aici. N-am nevoie de tine. Cum te simți în momentul acesta? Înțelegeți? Dar vreau ca să vedeți ce binecuvântare a venit în urma peste Elisei în momentul în care el a ales să asculte nu de ceea ce el simțea, ci prin credință și-a adus aminte de chemarea pe care i-a făcut-o Dumnezeu. Spune Biblia mai departe. Scriptura. De la versetul... Hai să citim la versetul 9. După ce au trecut, Ilie a zis lui Elisei, cere ce vrei să-ți fac înainte să fiu răpit de la tine. Și Elisei a răspuns, te rog să vină peste mine o îndăită măsură din Duhul tău. Și Ilie a zis, greu lucru ceri. Dar dacă mă vei vedea când voi fi răpit de la tine, așa ți se va întâmpla. Dacă nu, nu ți se va întâmpla așa. Deci cu alte cuvinte, ceea ce spune Ilie, lucrul acesta se va întâmpla dacă tu vei fi lângă mine. Vei fi lângă mine. Îi spune Biblia, pe când mergeau ei vorbind, iată că un car de foc și niște cai de foc i-au despărțit pe unul de altul. Și Ilie s-a lansat la cer într-un vârtej de vânt. Elisei se uita și striga, părinte, părinte, carul lui Israel și călărimea lui. Și nu l-am mai văzut. Apucându-și hainele, le-a sfâșiat în bucăți și a ridicat mantaua căreia îi dăduse drumul Ilie. Apoi s-a întors și s-a oprit pe malul Iordanului, a luat mantaua căreia îi dăduse Ilie drumul și a lovit apele cu ea și a zis, unde este acum Domnul Dumnezeul lui Ilie? Și a lovit apele care s-au despărțit într-o parte și în alta și Elisei a trecut. Ce a primit? Ce a fost la capătul acestui drum când Elisei a ales să asculte prin credință de chemarea lui Dumnezeu care a făcut-o în ciuda la simțămintele care clopoteau în inima lui. Ce a primit el în cele din urmă? Binecuvântare. Care a fost binecuvântare? O porție dublă din Duhul lui Ilie. Dar imaginați-vă că în toate aceste ocazii mici care au venit peste Elisei, Elisei ar fi uitat de chemarea pe care i-a adresat-o Dumnezeu. Și în loc să se meargă prin credință, el dădea acum ascultare
de simțămintele care puteau să clocotească inima lui. Ilie nu mă avea în preajmă, el n-are nevoie de mine, cred că lucra Dumnezeu s-a încheiat pentru mine, deja este altceva de făcut. Ar fi pierdut Elisei binecuvântarea aceasta? Ar fi pierdut? Știți, de multe ori în viața noastră, acum când ne gândim la acest element, în timp ce studiam mesajul acesta aseară și mă uitam în Biblie, am stat și m-am gândit, oare câte binecuvântări am pierdut eu în viață? Doar pentru că am ales să acționez în viața mea pe baza a ceea ce eu mă simt, nu după credința în viziunea Cuvântului Dumnezeu. Oare de câte binecuvântări am jefuit eu familia mea sau pe cei dragi ai mei când am ales să acționez pe baza a ceea ce eu mă simt în loc să acționez pe Cuvântul lui Dumnezeu, credința în Cuvântul lui Dumnezeu. Și există marea posibilitate ca în locul noi să primim binecuvântări de la Dumnezeu, noi să primim în realitate blesteme. Pentru că ori de câte ori ajungem în aceste situații, în aceste greutăți care vin peste noi, noi în loc să vedem imaginea de ansamblu a lui Dumnezeu, noi ne uităm la problemele din fața noastră și atunci în momentul în care vin problemele în fața noastră, noi în loc să acționăm în credință după Cuvântul Dumnezeu, noi acționăm după modul în care noi ne... Dar eu nu mai pot. Dau un exemplu. Dar eu simt că nu mai pot. Și atunci Dumnezeu spune, dar care a fost chemarea pe care eu ți-am dat-o? Care a fost lucrarea care eu ți-am încredințat-o? Este aceasta lucrarea la care Dumnezeu te cheamă? Este aceasta lucrarea care trebuie făcută? Da, Doamne, dar eu întâmpin aceasta și aceasta. Și Dumnezeu spune, și tu după ce te ghidezi? După ceea ce tu simți? Sau după ce? După credință. Mergem în Marcu la capitolul 7. Și aș vrea să vedem un alt exemplu în Sfânta Scriptură. Credința înaintea simță mintă. Marcu capitolul 7. Marcu capitolul 7. Și vrem să citim aici istoria unei femei care avea o mare nevoie. Marcu capitolul 7 și citim de la versetul 24. Fiți atenți ce spune. Iisus a plecat de acolo și s-a dus în ținutul Tirului și al Sidonului. Și a intrat într-o casă, dorind să nu știe nimeni că este acolo, dar n-a putut să rămână cum? Ascuns. Întrebam. De ce Domnul Iisus a intrat în casa aceea conform Bibliei? De ce a ales Domnul Iisus să intre în casă? De s-a dus în Tir și în Sidon. Dar Biblia ne spune că Iisus a ales să intre într-o casă. De ce a ales să intre în casa aceea Domnul Iisus? Pentru că El vrea să fie cum? Vrea să fie singur. Vrea să fie acum departe de fața oamenilor. Vrea să aibă, am putea spune, mai multă intimitate. Să aibă un pic de liniște. Da? Îi spune Biblia, zice, a intrat într-o casă dorind să nu știe nimeni că este acolo, dar n-a putut să rămână ascuns. Căci îndată o femeie a cărei fetiță era stăpânită de un duc necurat, a auzit vorbindu-te despre el și a venit să aruncat la picioarele lui. Acum. Deci, Domnul Iisus Hristos era un iudeu. Biblia prezintă acum că o femeie din ținutul Tirului și al Sidonului, femeia aceasta nu era evreică. Femeia aceasta făcea parte dintre neamuri. Dar femeia aceasta avea o problemă. Să știți că noi citim Sfânta Scriptură, noi trebuie să înțelegem că din punct de vedere cultural, la data aceea, femeile nu aveau privilegiile și avantajele care le au astăzi. La data aceea, să fii femeie nu era un lucru foarte ușor. În cultura de la data aceea. Dar să fii și femeie și să faci parte dintre neamuri, dintre păgâni, și tu să ai acum o nevoie și trebuie să apelezi la cine? La un iudeu, asta era deja o barieră din start. Era un minus din start. Când am citit pasajul acesta, ne uităm acum în Matei la capitolul 15 și să vedem relatarea lui Matei în legătură cu acest pasaj. Matei capitolul 15 și vrem să citim de la versetul 21. Credința înaintea simță mintea. Vrem ce spune.
Iisus, după ce a plecat de acolo, s-a dus în părțile Tirului și ale Sidonului. Deci într-un loc unde erau neamuri, unde erau păgâni. Și iată că o femeie, cananeancă, a venit din ținutul acela și a început să strige către el. Deci aduceți-vă aminte. Domnul Iisus Hristos a intrat într-o casă pentru că voia să se... Ce am spus mai? Vrea să se ascundă. Oare de ce Domnul Hristos vrea să se ascundă? Vi s-a întâmplat vreodată să credeți că Dumnezeu s-a ascuns de noi? Vi s-a întâmplat vreodată lucrul acesta? Credem că Dumnezeu s-a ascuns de tine, s-a ascuns de mine. Da? E, Biblia spune că femeia aceasta cananeancă a venit din ținutul acela și a început să strige către el. Deci imaginați-vă acum bariera care era în inima acestei femei. Credeți că ea nu știa comportamentul evreilor, iudeilor față de cei dintre neamuri? Credeți lucrul acesta? Deci era femeie, deja o barieră. Era o femeie cananeancă. Era păgână. Făcea parte dintre neamuri. Și acum ea trebuia să meargă să apeleze la un iudeu pentru că ea avea o problemă. Deja în inima lui, ei era acolo, cum să zic, era greu. Îi spune Biblia mai departe. Și iată că o femeie cananeancă a venit din ținutul acela și a început să strige către el. Ai milă de mine, Doamne, Fiul lui David. Fica mea este muncită rău de un drac. Acum priviți atitudinea lui Iisus. Și nu i-a răspuns nici un cuvânt. Imaginați-vă scena. Deci iată aici femeia aceasta, ea pornește. Binecuvântarea este aici. Femeia ei a fost, fica ei a fost vindecată. Dar în momentul în care ajunge în această situație, ea apelează la Iisus cu deja simțăminte, clocotind în inima ei sentimente. Oare, Doamne, cum se va comporta iudeul acesta cu mine? Ce se va întâmpla? Oare este și el la fel cum e ceilalți? Și când apelează, spune Biblia că a început să strige. Femeia aceasta a început, Doamne, te rog. A început, era disperat. Imaginați-vă că noi am fi în situația aceasta. Un copil posedat de un demon. Vă dați seama ce făcea demonul acela din fica aceea. Și ea strigă la Iisus. Îi spune Biblia. El nu i-a răspuns nici un cuvânt. Întrebare. Ce a înțeles femeia? Ce putea să înțeleagă ea? Ce fi înțeles tu dacă erai în momentul acela? Și alergai acum după Domnul Iisus. Doamne, te rog! Și așa mai... Și Iisus merge mai departe. Și el merge și nu răspunde nici un cuvânt. Ce simțăminte credeți că au apărut în inima femeii? Poftim? Refuz. Mai departe. Ce era în inima ei? N-are niciun interes pentru problema mea. Nepăsat. Nu? Ce mai era acolo în inima? M-am umilit, am venit, am nevoie de ajutor. Și el este la fel așa cum sunt toți ceilalți. Credeți că aceste simțăminte n-au început să apară în inima ei? Însă știți ce a făcut femeia? Femeia, ea nu a început să ia hotărâri pe baza ceea ce ea a simțit. Ci în momentul acela ea a luat hotărârile mai departe pe baza ceea ce ea credința pe care ea o avea. Și spune Biblia mai departe. Și ucenicii lui s-au apropiat și l-au rugat stăruitor. Dă-i drumul că strigă după noi! Drept răspuns, el a zis. Deci femeia striga. Deci a zis odată, dar femeia continua și striga. Ea nu s-a uitat că Iisus tace din gură. Și a început să strige mai departe, în așa fel încât ucenicii au fost deranjați. Zi ceva să plece de la noi, că stă pe capul nostru. Acum fiți atenți de răspunsul lui Iisus. Drept răspuns, el a zis. Eu nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Imaginați-vă și ea. Deci fiți atenți. Iisus merge, femeia aceasta strigă, ucenicii spun, Doamne, dă-i drumul că strigă după noi. A auzit femeia cuvintele ucenicilor? Și Iisus răspunde, în timp ce merge. Eu nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Întrebare. De unde era femeia? Ea era cananeancă. Încă o dată, ce era adăugat în lista din inima ei? Dumnezeu n-are timp pentru mine. Pentru că eu sunt cum? Eu sunt ce? Eu sunt cananean. Și Iisus merge și spune, eu n-am venit decât la oile pierdute ale casei lui Israel. O să vă întrebați și o să ziceți,
Frate, dar de ce Domnul Iisus s-a comportat așa? Știți de ce? Pentru că în acest timp, când Domnul Iisus se comporta așa, El era la școala misionară cu ucenicii. Și Iisus vrea să arate comportamentul bigot și plin de fățărnicie al poporului iudei. Ei așa se comportau ei cu neamul. Dar Iisus a vrut să arate. Acesta nu este comportamentul lui Dumnezeu. Și spune Biblia mai departe. Drept răspuns. Ea a venit și s-a închinat zicând. Observați, femeia persistă mai departe. Se aruncă pe genunchi și ce face? Îi se închină și spune, Doamne, ajută. Drept răspuns el a zis. Nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci la căței. Deci deja, asta este, cum să zic, deja a făcut-o cum? Deja a făcut-o cum? V-a insultat vreodată cineva în lucrarea lui Dumnezeu? Te-a insultat? Nu, cum te-ai simțit atunci când te-a făcut altfel decât? Deci Domnul Iisus Hristos prima dată nu i-a răspuns. A doua oară i-a zis, eu n-am timp pentru oamenii aceștia, eu am timp pentru oile pierdute ale casei lui Israel. Femeia vine și se aruncă pe genunchi la picioarele lui Iisus. Spune, Doamne, te rog, ajută-mi! Și Iisus îi spune, eu n-am venit să iau pâinea de la copii și să o arunc la căței. Pentru că aceasta era atitudinea pe care o aveau evreii față de oameni. De oameni din celelalte neamuri. Ei nu se uitau la ei ca oameni, se uitau la ei ca niște câini. Deci erau mai jos decât oameni. Pe samariteni vedeau ca niște draci. Deci pentru ei nu era loc să stea cineva deopotrivă cu evrei. Și Dumnezeu arăta prin cuvintele pe care le rostea exact așa vă gândiți voi despre neam. Dar ce a făcut femeia la toți acești pași? Știi ce a ales ea? Ea n-a ales să acționeze după cum ea se simțe. Când Dumnezeu a tăcut, n-are timp de mine. Este indiferent. Când a zis că eu n-am venit decât la oile pierdute ale casei lui Israel. A doua oară, e clar, n-are niciun timp pentru mine. O mai face și câini. Între ghinimele zic o fată. Pentru că Iisus încerca să vadă cum este inima. Parcă vedem pe ucenici cum dă. Da, Doamne, așa este. N-am venit noi să lucrăm acum pentru cei care sunt dintre neamuri. Noi suntem buni cu pământul. La momentul acela. Și spune Biblia mai departe. Da, Doamne, a zis ea. Dar și căței mănâncă firmiturile care cad de la masa stăpânului. Observați ce spune femeia? Femeia spune, da, Doamne, este adevărat. Dar eu n-am nevoie decât de o firmitură. Eu nu vreau decât o firmitură. E adevărat că se mănâncă pâine la masă. Dar, Doamne, dă-mi și mie o firmitură din binecuvântările pe care le-ai dat cu cuvântul acestor. Și atunci Domnul Iisus ce spune? Atunci Iisus i-a zis, o femeie, mare este credința ta. Facă-ți-se cum voiești. Și fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Parcă vedem pe Domnul Hristos deja n-a mai putut suporta. Parcă vedem pe Domnul cu inima lui, cum să zic, deja era, cum zic, era răvășită. Pentru că inima lui Hristos, când El dădea răspunsurile acestea, El vrea să testeze și credința ei. Dar în mod special se uita la comportamentul ucenicilor. Oare nu era unul să zică, Doamne, dar are nevoie de ajutor, dar și ea trebuie de ajutat. Dar... Iisus asistă cu mie, parcă din împietrire în împietrire, dădeau din cap. Așa-i trebuie. Așa-i. Așa-i. Și Iisus spune, o femeie. Parcă vedeți acolo simțământul lui Iisus în cuvintele care le-a zis? O femeie. Mare este cum? Deci Iisus recunoaște că femeia a mers după ce? După credință. Care a fost binecuvântarea finală a acestei femei pentru că ea a mers prin credință? A fost vindecarea fiicei. Dar dacă în toate acele momente femeia ar fi ales să acționeze după cum ce? După cum se simțea ea. Și avea motive să spună că eu mă simt... Dar de-a mine nu trebuie să stau aici. Că eu mă simt cum? Eu mă simt prost. Mă face să mă simt. N-are niciun timp de mine, n-are niciun timp de asta, n-are... Dar femeia ce a zis? Eu am nevoie ca fiica mea să fie. Dacă stați și puneți pauză și vă gândiți, ne dăm seama în câte situații din viața noastră
Noi am pierdut binecuvântări pentru că noi am început să ne uităm mai mult la ceea ce noi vedem, la cum noi ne simțim, la cum ne-au făcut alții să ne simțim și am uitat de chemarea pe care a făcut-o cine? Dumnezeu. Problema nu este cum noi ne simțim. Problema este care este chemarea pe care a făcut-o Dumnezeu. Credința în cuvântul lui Dumnezeu. Știți că Domnul Hristos, exemplul nostru de săvârșit, a avut și el ocazii în care public a recunoscut că el se simte prost. Dar el întotdeauna a ales să nu acționeze după cum el se simțea. Ci el a lăsat mintea să fie deschisă, reacțiunea lui funcționa, era la capacitate maximă și el nu se uita la imaginea care era acum în fața lui, el se uita la imaginea de ansamblu. În cartea Ioan, la capitolul 12, ați înțeles exemplul acesta cu femeia? Ați văzut acolo diferența dintre credință și simțăminte? Ce binecuvântare a venit peste această femeie pentru că a ales să nu meargă după cum ea simțea. Dar cine te-a chemat în lucrare, măi, frate? Și începe și zice, și te insultă, și spune una și alta, și așa mai departe. Și atunci, în momentul acela, dar tu știi că cred că are dreptate. Dar eu m-am săturat să mă simt prost. Și ce fac oamenii? Renunță la ce? La chemarea pe care a făcut-o cine? A făcut-o Dumnezeu. Pentru că tu nu vrei să te mai simți așa. Nu? Ioan, capitolul 12. Citim aici despre Domnul Iisus Hristos de la versetul 20. Cu ocazia nașterii Domnului Hristos au venit niște magi de la... Faceți aminte de unde au venit magii? Au venit niște magi de la răsării. Acum Domnul Hristos se apropie de momentul morții sale și vin acum niște greci din cealaltă parte, spune Biblia. Niște greci, dintre cei ce se suiseră să se închine la praznic, s-au apropiat de Filip, care era în Betsaida Galilei, și l-au rugat și i-au zis: Domnule, am vrea să vedem pe Iisus. Momentul acesta este după ce Domnul Hristos curăță templul. Țineți minte ce s-a întâmplat în templu, că Domnul Hristos a curățat templul. Inima lui era îndurerată pentru ce se întâmpla unde? În templu. Iese afară din templu, după ce el a vorbit, și iată că vin acum niște greci. Ăștia erau ce? Neamuri. Și care era dorința neamului? Spune, noi vrem să-L vedem pe Iisus. Filip vine și spune. Filip s-a dus și a spus lui Andrei. Apoi Andrei și Filip au spus lui Iisus. Drept răspuns, Iisus le-a zis: a sosit ceasul să fie proslăvit Fiul omului. Adevărat, adevărat vă spun, că dacă grăuntele de grâu care a căzut pe pământ nu moare, rămâne singur. Dar dacă moare, aduce multă roadă. Cine își iubește viața, o va pierde. Și cine își urăște viața în lumea aceasta, o va păstra pentru viața veșnică. Acum versetul 26. Acum sufletul meu este tulburat. Ce zice Domnul Iisus? Cum era sufletul lui? Tulburat. Adică el se simțea cum? Se simțea bine? Nu? El simțea că vine ce? Vine persecuția, vine moartea. Era, am putea spune, era o îngrijorare, era o stare a inimii lui. Sufletul lui era tulburat. Dar a ales Domnul Iisus să rămână conectat la cum se simțea? A ales Domnul Iisus să acționeze după cum el se simțea în momentul acela? Cum era sufletul lui? Tulburat. Sufletul meu este tulburat. Îi spune mai departe. Dar tocmai pentru aceasta am venit până în ceasul acesta. Tată, proslăvește numele Tău. În cer s-a auzit un glas care zicea: L-am proslăvit și îl voi mai proslăvi. Rodul care stătea acolo și care a auzit glasul, a zis că a fost un tunet. Alții ziceau: un înger a vorbit cu el. Și Iisus a răspuns: nu pentru mine s-a auzit glasul acesta, și pentru voi. Acum are loc judecata lumii acesteia. Acum stăpânitorul lumii acesteia va fi aruncat afară. Și după ce voi fi înălțat de pe pământ, voi atrage la mine pe toți oameni. Vorbind astfel, arăta cu ce fel de moarte avea să moară. Sufletul meu este plin de tulburare. Pentru că Iisus știa că a sosit ceasul, se apropie ceasul când el va... Dar la ce se uita Domnul Iisus? Ce a înțeles Domnul Iisus Hristos? În momentul în care El se simțea așa, vin acum niște greci care spun: noi vrem să-L vedem pe Iisus. La ce se uita Domnul Iisus? Domnul Iisus se uita la imaginea largă. Iisus se uita la imaginea de ansamblu și a spus: cu adevărat,
eu îmi voi da viața. Cu adevărat eu voi muri. Dar prin moartea mea, prin suferința mea, suflete vor fi cum? Câștigate. Este acesta gândul la care noi ne gândim atunci când vin peste noi tulburări, probleme, încercări? Să nu te uiți acum la încercările acestea și spui, este adevărat că acum trec prin încercări. Dar la capătul acestor încercări, multe suflete vor fi salvate prin lucrarea aceasta, care este prin munte încercări. La asta se uita Domnul Iisus. Domnul Iisus putea să spună, sufletul meu este cuprins de o tulburare de moarte. Ce să facem? Niște greci te caută, Iisus spune. Atunci înseamnă că prin aceste încercări, multe suflete vor fi salvate. Și de aceea trebuie să merg înainte prin ce? Prin credință. Problema cu noi este că atunci când vin încercările peste noi și sufletul ne este plin de tulburare și începem și ne stresăm și ne gândim și vin simțămintele acestea peste noi, noi pierdem din vedere imaginea de ansamblu a lui Dumnezeu. Hai să ne gândim la ideea aceasta, proiectul acesta de o școală misionară unde noi suntem aici. Ce ziceți dacă cercetăm Biblia și Spiritul Profetic? Este această lucrare la care copilul Dumnezeu ar trebui să fie implicați în aceste zile? Nu, nu. Avem noi scris că este o lucrare pe care noi trebuie să o facem. Avem noi scris că pentru un astfel de timp e nevoie să se facă o astfel de lucrare, de educarea tinerilor și așa mai departe. Este scris lucrul acesta? Întrebare. Vine încercări? Când îți spune renunță, nu se mai poate, nu mai poți și așa. Și simțămintele tale, totul îți spune. Ce trebuie să faci? Ce trebuie să faci? Nu? Domnul Iisus Hristos, când veneau încercările peste El, persecutat de preoți, de oameni, încercat din toate părțile și așa, neînțeles. Credeți că n-a venit vreodată gândul acesta Domnul Iisus? De unde merg? De ce așa? Dar Hristos a ales nu să asculte de simțămintele sale, de ceea ce El simțea. Nu? Tată, dacă este cu credință, depărtează de la mine paharul acesta. Cum a zis El mai departe? Totuși, facă-se nu voia mea, ci voia ta. Iisus a zis, Tată, eu nu vreau să fac după cum eu simt. Eu nu vreau să-mi pun încrederea în ceea ce eu simt, cum eu văd că ar trebui. Trupul meu, sufletul meu, viața mea, spune să nu rămân aici. Spune sora, Iisus nici n-a vrut să meargă la cruce. N-a avut omenește cine vrea să fie bătut, scuipat, bătut cu biciu, bat jocuri, omenește, te dădeai la o parte. Însă Iisus spunea întotdeauna, nu cum eu simt, ci după cum Tu hotărăști, Doamne, după planul pe care L-ai făcut în cuvântul Tău, eu merg mai departe. Știți, pe măsură ce noi ne apropiem de timpul sfârșitului, va trebui mai mult și mai mult să învățăm lecția aceasta de acum. Pentru că pe măsură ce ne apropiem de persecuție și de împotrivire față de Cuvântul Lui Dumnezeu, poți ajunge la un moment dat să te gândești ceva. Dar eu cred că merg pe drumul greșit, Doamne. E prea de tot. Adică chiar toată lumea în felul acesta? Și atunci, dacă nu ai ochii îndreptați pe Cuvântul Lui Dumnezeu, înțelegeți de ce e necesar ca noi să studiem Biblia? Înțelegeți de ce e necesar ca noi să cunoaștem bine Cuvântul Lui Dumnezeu? Pentru că dacă nu cunoaștem Cuvântul Dumnezeu și ne așezăm la un moment dat să luăm o decizie și noi luăm, dar eu cred așa, dar eu simt așa, dar eu văd așa, unde ajungem? Noi pierdem ce? Noi pierdem bine Cuvântul. Evrei capitolul 12, versetul 1 și până la versetul 3, ultimul verset în această dimineață. Credința înaintea simțământului. Și poate că Dumnezeu va lăsa o binecuvântare pentru fiecare dintre noi în această dimineață, în urma studiului nostru, ca să luăm o lecție pentru noi. Credința nu trebuie confundată cu simțământul. Credința nu are nimic de a face cu emoțiile. E adevărat, când vom asculta pe Dumnezeu prin credință de Cuvântul Său și ne vom pune încrederea neclintită în Cuvântul Dumnezeu. Știți că Cuvântul lui Dumnezeu nu se schimbă. Spune Biblia despre cei răi. Spune, cei răi sunt ca valurile mării. Cum sunt valurile mării? Cum sunt valurile mării? Așa, așa, în sus, în jos. Așa sunt simțămintele din inimile oameni. Când așa, când așa, după cum bate vântul. Dar Dumnezeu este ca o stâncă în mijlocul furtunii. Valurile bat în stânga așa. Dumnezeu stă pe loc. Cuvântul Său nu e așa, astăzi, mâine, așa, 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 mai departe. El stă pe loc. Este neschimbător. Biblia spune în Evrei, la capitolul 12,
De la versetul 1. Ia uite ce spune Dumnezeu aici. Și noi, dar fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Deci viața creștinului este o cursă. Nu e o cursă de 50 de metri. Nu este o cursă nici de 100 de metri. E maraton. Știți care e diferența dintre un maraton și o cursă de 50 de metri? Când eram la școală, mi-aduc aminte, în liceu, în mod special, era o probă care trebuia să o dăm în fiecare trimestre, se numea rezistență. Nu știu dacă țineți minte, dacă era așa ceva și la voi la școală. Deci ne punea să alergăm mai mulți kilometri. Era un lac pe care trebuia să-l încercuim. Și proba aceasta consta în faptul că trebuia să faci distanța aceasta, care era o distanță mai mare, într-un anumit timp. Dar în distanța aceasta, când alergea, deci nu era o distanță în care să fie testat sprintul. Când, după ce am terminat liceul, am zis că gata, plec să devin polițist. Și Dumnezeu a lucrat, a schimbat toate lucrurile în viața mea. Mă pregăteam pentru acest lucru. Colegul meu de bancă cel mai bun s-a dus. Și îmi povestea că când au fost date probele pentru a intra în trupele speciale a Poliției Române, la Dias, în Constanța, a venit un băiat din aproape de Constanța, era un oraș năpădar, campion național la culturism. Știți ce este culturismul? Deci era un pachet de mușchi. Cămașa stătea pe el, pleznea cămașa pe el, cum era. Și a trebuit să dea proba. Proba era așa de făcută, încât nu punea accentul numai pe ridicat, pe, cum zic, flotări, cine face. Și a dat drumul la probă. Și el trebuia să treacă proba aceasta. Nu puteai să treci proba dacă nu treceai proba fizică. Și când a ajuns să facă tracțiuni la bară, fluiera, făcea flotări, ridicat, greutate, făcea. Când a ajuns la alergat, trebuia să ia pe un partener de-a lui și să alerge cu cineva în spate. Mersul piticului, nu știu câte sute de metri, să meargă. A căzut acolo, în mijlocul traseului. Și a zis, eu de aici nu mă mai mișc, nu mai pot. Și erau oameni, băți, te uitai la el. Dacă te uitai, nu se vedeau, cum să zic, ceva, un trup și așa. Însă aveau ce? Știi ce aveau? Rezistență. Rezistență la efort, pentru că atunci când fuge infractorul, nu? Bă, te duci să... stai că eu trebuie să fac niște exerciții. Trebuie să sar gardul, trebuie să fugi, să te duci, să alegi, fugi un kilometru, tu doi, și așa. Și în fiecare zi trebuiau să facă antrenamentele acestea, pentru ca să țină pasul cu infractorul. E bine, viața de credință este un maraton. Știți că în maraton, deci am văzut imagini cu maratonul, când oameni alergând la maraton, deci au ajuns să fie ca un om din acela care leșină. În urma alergării ajunge și să-l vezi cum stă și se sprijinește. Gata, eu nu mai pot. E, vine altul din spate și îl apucă, prinde de braț și fuge cu el, numai până ajunge să treacă linia și apucă. În viața de credință ajungi nu odată când simți. Eu trebuie să mă opresc. Nu mai pot. Așa le vine în asta la maraton. Când alergă, spun gata. Nu mai. Asta e prea de tot. E prea cald, e prea mult efort. După ce aleargă kilometrii aceia, nu se mai poate. Dar Iisus spune, zice, păcatul care ne înfășoară așa de lesnice, dă la o parte și aleargă cu stăruință. Ce înseamnă stăruință? Când zici că nu mai poți, zici, înainte. Înainte. Trebuie să mergi înainte. Dar de ce? Spune Biblia mai departe. Să ne uităm ținta la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care era pusă înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șa de la dreapta scaunului de domnia Dumnezeu. Întrebare. La ce se uita Domnul Iisus când a alergat? Uitați-vă cu atenție. La ce se uita Domnul Iisus când a alergat? La ceea ce era acum pe loc prezent? La ce se uita El? La ce se uita El? La ce simțea? La ce se uita? Zice că El se uita la bucuria care era pusă în unde? Înainte. Deci Iisus se uita la imaginea de ansamblu. Iisus se uita. E adevărat că trec prin această greutate. E adevărat că eu mă simt așa. E adevărat că sufletul meu este plin de tulburare. E adevărat că Domnul Iisus a simțit la un moment dat că Tatăl l-a părăsit. Țineți minte? Domnul Iisus a simțit. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai? Ce-ai făcut atunci?
El așa s-a simțit. Dar el a zis, nu contează cum eu mă simt. Prin credință am să mor și am să rămân credincios aici pe cruce. Pentru că Dumnezeu a pregătit ceva. Și el a ales să meargă mai departe prin credință. Zice Sorache, el nu vedea după porțile mormântului. Nu vedea, el a zis, eu pun aici. Pentru bucuria care era pusă înainte. Iisus a zis, parcă acum nu se vede nimic. Prin moartea mea, parcă nu se vede că n-a fost câștigat nimic. Dar eu prin credință cred că Dumnezeu poate să facă undeva. Și la fel trebuie să facem și noi. Și apoi spunem Biblia mai departe. Udați-vă, dar cu luarea minte la cel ce a suferit din partea păcătoșilor. O împotrivire așa de mare față de sine. Pentru ca nu cumva să vă pierdeți inima și să cădeți de oboseală în sufletele noastre. Ce spune Domnul Iisus? Când a fost omul Pavel? Există posibilitatea să cădem de oboseală unde? În sufletele noastre. Deci cu alte minte să spui, gata, renunți, nu mai pot, îmi ajunge, s-a terminat și așa mai căzută inima ta. Dar Biblia spune, uitați-vă la Domnul Iisus. Și Domnul Iisus avea suficiente motive să spună așa. Dar El nu se uita aici. Ci El se uita înainte. Prin credință. Să ne ajute Dumnezeu în această dimineață. Ca în situațiile și în aceste teste despre care noi am vorbit astăzi. Să ne aducem aminte și să ne întrebăm, Doamne, alegerile pe care eu le fac, le fac după cum eu simt? Sau le fac prin credință? În promisiunile și în cuvântul? Înțelegeți în ce situație ne găsim ca persoane, ca familie și ca biserică? Când noi neglijăm studierea Cuvântului Dumnezeu. Pentru că neglijim Cuvântul lui Dumnezeu, atunci ne rămâne nimic altceva decât să ne încredem în inima noastră. Și am ajuns să avem o religie a simțămintelor bine. Oamenii își vor da învățători după poftele lor. Dar se simt într-un anumit fel. Și de aceea, iată câte binecuvântări noi pierdem. Nu după cum noi ne simțim, ci după Cuvântul lui Dumnezeu. Lumea întreagă va fi împotriva adventiștilor de ziua șaptea credincioși. Credeți că va aduce un simțământ plăcut lucrul acesta? Cum credeți că ne vom simți când toată lumea va fi împotriva noastră? Posturile de televiziune vor scrie despre noi toate lucrurile rele și neadevărate. Cum vei ajunge să te simți atunci? Bine? Frumos, nu? Și atunci, care va fi singura ta încurajare? Doamne, cuvântul Tău. Stai aici, Elisei. Nu. Stai, Elisei, aici, te rog. Nu. Doamne, vindecă pe fiica mea. Tace din gură. N-am venit decât la oile pierdute ale casei lui Israel. N-am venit să iau pâinea de la copii și să o dau la căței. Femeia spune, da, Doamne. Dar și căței mănâncă firmiturile care cad de la masa. De la masa acestor oameni. Și atunci Iisus spune și despre noi. Facă-ți-se după credința ta. Mare este credința ta. Să vadă Dumnezeu și noi această persistență de a ne încrede în cuvânt și nu în simțăminte. Aș vrea să ne rugăm în această dimineață pentru ce credeți că ar trebui să ne rugăm. Dar deci poți să oprești înregistrarea și